Salut, dragilor! Am revenit după o perioadă lungă de absență continuăm să lucrăm ceva la Alfa Romeo. Să vă reamintesc unde am rămas, pentru că n-am mai făcut nimic de mult timp. Avem profilat zona pragului interior și acum trebuie să mă apuc frumos să tai. Asta este bucata făcută, în spate este pragul ruginit. Să mă apuc frumos să tai conturul și să închidem partea din spate cu bucățelele aferente pe care le-am făcut anterior, dar nu am mai finalizat. Deci, primul pas este să vin ușor cu flexul și să tai, să am zona de îmbinare cât mai aproape de realitate. La ce mă refer? Având o tăietură a elementului înlocuit cu elementului pe care îl va înlocui suprapusă, o să îmi permită să păstrez exact diferența pe toată lungimea elementului, diferența de aproximativ 1 mm, care este optimă pentru sudura asta Migmac pe care o fac eu. Asta este, a ruginit între timp că am mai și plouat pe aici. Asta este bucata de prag exterioară care o să vină după ce o să am acea tăietură și o să prind bucata pe mașină. Iar ușor, ușor să încercăm să ajungem înspre partea de podea. Deci vrem să facem peticul ăsta. Primul pas. Îl tăiem după mașină. Da, se vede acolo unde este golul. Nu mergem mai mult decât este cazul. Nu tăiem toată mașina odată, pentru că avem nevoie de referințe. Ăsta e peticul. Cum s-a desprins. Că poate nu poți tot timpul să-l tai pe totodată. Îi trasăm conturul. Avem grijă că aici avem o muchie de aproximativ 10 mm. Avem grijă că aici s-a deformat tabla. Drept urmare ne luăm reperele astfel încât să putem să obținem forma finală corectă. Primul pas, trasăm corect template-ul peticului pe care vrem să-l facem. Pasul 2. Tăiem peticul pe care o să-l folosim. Iar acum o să pregătim marginile. Să scăpăm de zona asta de refilatură care a rămas datorită tăierii. Urmând să continuăm desenarea profilelor care trebuie să le obținem.